eu sunt Roberto și astăzi, scuzați-mă, astăzi o să ne jucăm Brawl Stars! Da, ați auzit bine, Brawl Stars. Eu m-am jucat cu la verișoara mea iubită, Brawl Stars. M-am jucat de mult. Vă arăt pe cine am. Așa. Dar nu înțeleg de ce s-a băgat asta. My deals are a dime. Nu prea îmi place abitul ăsta. Nu prea îmi place. Cu fetele astea. Asta vreau să fac cu asta. Epic! It's time to level up. Stai, nu. Sau mai putea să lii pe ăsta. Nu vreau că nu-mi dă nimica. Let's go. Ia, vedem. Time to move to the booth. Nimic. Oh, okay. Didn't expect that. Nu înțeleg ce e ăsta, nu înțeleg. Deci, dau să Stai, ce? Arată la oameni și caractere ai tu. stai un pic. Vreți să vă arăt ce caractere am eu? Hai să vă arăt. Am pe ăsta. Am eu din prima. Bă! Bă, cine sunt cel mai buni ăștia? N-am spus ăsta, da. One punch a shuffle, two punch a pair. Stars in your car. Mi-am place cu ăsta. Teddy. Naughty. Da, un meci. Forța Rototo. Să mă scuzați dacă nu vorbesc mult, că mă concentrez aici. Acum nu prea pot să vorbesc, că mă concentrez. Bă, Robi Barigel, șeful, bine, bă! Ce mai șmecher, șmecher. Șmecher din nou. Bine! Ce mai intens, meci! Ce mai intens, meci, ia! Dar nu înțeleg ce-a băgat ăsta cu sirene. Nu, nu mai enervează ăsta cu sirene. A venit o fată, nu, adică a venit o fată la asta, creatorul jocului Brawl Stars. Bă, eu vreau să-mi faci update cu sirene. Scuzați-mă că am ieșit, în greșeală am ieșit. N-am pornit pe aici. Mai am un pic să-l iau. Another day, another dollar. Heart made of steel. Another match, another legend. Îl l-am luat pe ăsta cu ăsta. Deci strâns pentru ăsta, da. Another customer. Da, deci l-am face tare, mișto. Da, folosește și alte caractere. Uite, eu vreau să văd ăsta. Asta dă cu cascaval. De la dișoareci. Cred, nu știu, cred. Uitați-mă. Uitați-mă dacă eu nu m-am spus cum de Brawl Stars.
s-a făcut ăsta mare. Faci de aici, mă. Fac. Hai să faci eu. Ne-a bătut. Sanitation rocks the nation. What's up? Hai să mă las să spun în meu rând de tine. Așa? Da. Pase! Pase, bă! Trece la muzice. Dus. Ha. Ha! I-am bătut! Ia! Pe mine nu plănuță nimic, am bun. Face-o ăsta! Eu. Ia, am întrebat și dacă mă bă, pentru voi, dacă dați like, dacă promiteți, Deco, Smack attack! le dă mie cu da, joacă după plecul. Nu, lasă-mă, joc pe brâul ăsta. Și am un cont mare rău, e bun rău. Da, că are un cont de 5.000 de trofee. Every day I'm shoveling. Nu, am de 10.000. One patch of shovel, two patch of hair. După asta Let's dig up some trouble. Rat-a-tat-tat. Da, și cu atât episod, ăsta a fost episodul de Brawl Stars. O să mai fac episodul de Rival și de Brawl Stars. Eu am fost Roberto și v-am pupat. Pa, pa, dați like acolo, dați like foarte, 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 foarte. Și cam da, eu am fost Roberto, v-am pupat, cam pa.